Bună ziua, doamnelor și domnilor! Eu astăzi o să vă prezint joaca Vector, trasa 1.11 de pe Odnoclasnice. Cum spuneam eu în partea trecută, Vector în această stadie va fi ajutat de prietenul său, altă umbră. Nu știu cum îl cheamă, dar altă umbră. În total este 3 umbre. Prietenul lui Vector și acest asasin, acest polițist. Așa că trebuie să-l urmărim pe prietenul lui Vector și orice n-ar face el, trebuie să facem și noi. Să-l urmărim să vedem ce va fi. În final, mai timp că prietenul lui Vector va muri și va transmite lui Vector o sferă mică. Dar ce fel de sferă nu știu. Semăna cu o bombă acea sferă. Vom ajunge și veți vedea ce va fi. Da, să-l urmărim pe acest prieten al lui Vector care pe noi ne ajută. Primul truc deja l-am făcut. Al doilea este aproape. Simt că polițistul nu este foarte departe. Să facem al doilea truc. Și apoi al treilea și gata. Și să luăm toate cuburile. Da. Cum spuneam, toate cuburile. Aici viteza. Să facem viteza. Aici trebuie să ne aplicăm jos ca să luăm toate cuburile, ca să putem trece nivelul pe 3 steluțe. Aici alergăm, fiți atenți. Și apăsăm knopca dinapoi ca să ne oprim. Că de nu ne oprim, Vector va putea muri. Va putea să moară. Da. Aici fiți atenți. Aici trebuie să dați jos, în niciun fel să nu ridicați în sus. Dacă veți ridica în sus, veți pierde. Aici săriți. Priviți atent. Aici arată cum prietenul lui Vector îl ajută. Îl ajută pe el și transmite un fel de sferă mică. Fiți atenți. Priviți atent. Voi aici trebuie numai să priviți, restul să nu faceți nimic. Priviți atent cum el transmite un fel de sferă mică, da. Vedeți? Și polițistul vine și îl omoară pe prietenul lui Vector. Vector însă trebuie să alerge mai departe, să fie nevăzut și să se cațere pe păreți. Deci să intre această mașină, mașina îl duce pe altă terasă. Vedeți? Iată așa. Așa noi am terminat trasa 1. Acum vom putea trece în trasa 2. Aici un termen și videoclipul. Nu uitați să scrieți comentarii și înscrieți-vă la canalul meu. La revedere!